Doamne, recunosc, am nevoie de direcție. Adevărul e că nu mai știu clar încotro să o iau. Sunt la o răscruce și mi-e teamă să nu o iau pe drumul greșit. Te rog, arată-mi drumul. Nu toată harta, doar pasul următor. Dă-mi claritate în minte și liniște în inimă. Închide ușile care nu sunt pentru mine, chiar dacă par atractive, și deschide ce e bun și potrivit pentru mine. Îți las ție graba mea și frica mea de a rata. Mă iert că sunt confuză și aleg să nu mai forțez răspunsul. Pasul meu mic de azi, să stau puțin în liniște și să ascult. Să fac un singur lucru clar, cu calm, și să am încredere că următorul pas se va arăta. Rămâi cu mine și îndrumă-mă. Așează lumina pe drumul meu. Mulțumesc!